2, 3. Čaše flaše, to su škole naše, a rakija u našim klasija, a rakija u našim klasija. 1, 2, hop, šap, šap. Svud sam prošao, još ovuda nisam. Svud sam prošao, još ovuda nisam. Još ovuda, pa sam prošao svuda. Još ovuda, pa sam prošao svuda. Vrni se bre. Učite boju. Pa vuči, moram biti ono nešto pre. Ti se stave. Ajde. Ajde, daj ruku, Alja. Alja. Za vas ovaj je laka. Gila. Hoćeš udajati?
ti na redu, sve sam prodao, sad si ti na redu. Joj Dara, otvaraj kapiju, joj Dara, otvaraj kapiju, da ti probam vino i rakiju, da ti probam vino i rakiju.
Alex, când facem un chef cu Simion? Da. Da? Nu-i meserie. Aici mă, mă, da, băi, stai să zic, mă. Ce să zic? Ce să iau gură? Și înapoi, că ai și să cauți aici. Nu aveți, pe cine căutați? Mă, am fost săptămâna trecută, am uitat niște Adidas aici, vin să iau. Lasă Lasă să-ți aducem noi. Lasă vrăjeala, ți aduc eu Adidas. Altceva. Că ești gros. Altceva. Cum altceva? Nu intri tu așa cum vrei tu. Nu intri așa. Dați altceva? Altceva? Are legătimate Că nu la mare. Ai legătimate? Ah, cred că am uitat așa, de-aia de Sichevița. Da, că aia am uitat-o acasă. Nașule, o ai tu? O viza să intrăm, ne trebuie. Da, îți dau eu pe tărat. Viza de flotat, hai. La Sichevița. Bagă-te peste ei. Haideți, poftiți înapoi. Poftiți, hai să vedem. Haide, come? Ce faci? Gândește că nu știu. Și am găsit ceva. Ați găsit ceva? Da, am găsit ceva, da. Uite, nu știu, uite. Bă, nu e asta minez. Nu, păi nu știu. Vrei mai mare? Mireasa. Mai aveți?
căutați mai bine acolo. Voi căutăm. Mai căutați mai bine acolo. Hai, mai căutăm. Nu. Mai avem ceva acolo. Găsim. Uite, mai găsim. Hai cu mine, hai cu mine, hai cu mine, hai să dau o seară. Adelin și cu Luci. Adelin cu Luci. Adelin cu Luci. Adelin îl văd că are capul ăsta, vine acum. Și Luci. Veniți să faci că voi să faceți calm mare. Hai, dacă nu. Hai, nu insistă și hai, Sofia. Plătești mai mult dacă vrei ceva mai mare. Da, ca să scoate mai mare. Uite. Nu știu, și acum să mai mergem. Acum. Păi să mai mergem. Patrick. Ceva mai mare, dai. Hai, ia o de mână. Așa. Ia căutați mai bine acolo. Păi ia-ți-mă, nu mai aveți nimic. Nimica mai intră. Intră! Dă viața! Nu mai avem viață. Mai e! Hai, muzica! Hai muzică! Asta-i minunat! N-am grijă. Haide. Dar nu pot mireasă.
Bună ziua și bine ați venit astăzi pentru ziua de la sărbătorii, căsătoria tinerilor noștri căsătoriți. Cetățene, lemnarul Alen Emilian, de bună voie și nescris de nimeni, ei în căsătorie pe cetățeana Circu Georgiana Misirca. Da. Da. Păi n-ai dus că ce mai gângești? Mai face ar fi zis și dar dumneata ce ai pus bași în față. Și i-am tăiat emoții bine, am și apărut. Cetățeană Circu Georgiana Misirca, de bună voie și nesilită de nimeni, ei în căsătorie pe cetățeanul lemnarul Alen Emilian. Da. Bravo! Parcă a fost mai hotărât. Da, un fost mai intens. Am fost eu aici, am Constat că au fost îndeplinite condiții cerute de lege pentru încheierea căsătoriei și vă fac cunoscute următoarele dispoziții din Codul Civil. În România, statutul ocrotește căsătoria, familia și sprijinul pentru măsuri economice și social, dezvoltarea, consolidarea familiei. Statutul apără interesele mamei și copilul și manifestă deosebitele griji pentru creșterea și educarea tinerii generații. Familia are la bază căsătoria liberă între soț și soție. În relațiile dintre soț și soție, precum și în exercitarea dreptului față de copii, bărbatul și femeia au aceleași drepturi egale. Drepturile părintești se exercită numai în interesul copiilor. Relațiile de familie se bazează pe prietenie, afecțiuni reciproce între membrii care sunt datori să-și acorde unul altui sprijin moral și material. Soții hotărăsc de comun acord în tot ce privește căsătoria. În urma consimțământului dumneavoastră liber exprimat, vă declar căsătoriți. Primarul nostru, bărbatul, are primul copil, dar el dă lui. După ce se nesc, pui pixul jos și te uiți la mine. După ce se nesc, se nează. Acum pune doar pixul jos, aproape, așa, ca și cum ai semnat. Și te uiți la mine. Știi cum mi s-a dat și dovada. Gata. Avem poza și... Avem dovadă. Dovadă? Nu mai pot. Nu mai știi să o semnezi. La fel și Georgiana. Așa. Pune pic. Nu, uite ce uite. Nu, așa, pune-l așa și tu uiți aici. Bun, avem dovada și la ea și gata. Ca să ne teatră să aveți. Mult copii. Mie nu faci poză. Vrei să avem dovada? O să-i greșim unul. Perfect. Și dai un pic. Un pic. Da, nu. Hai. Hai, da.
ocazia. Serviți. La noi, la noi. Vieni cu berea. Nu, Ruicu. Ruicu, da. Unde dracu mă cauți? De când mă uit după tine?
pentru ca să fie slăviție și noi, de tot necazul mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Gospodи, pomiluj. Pe prea sfânta curată, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră, pe Dumnezeu Născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. Pe noi înșine și încă și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să dăm. Că ție se cuvine toată iubirea, cinstea și înțelepciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Gospodi, pomiluj. Dumnezeule cel veșnic, care pe cele despărțite le-a aduni întâlnire și ai pus dragostea legătură neîntreruptă, cel ce ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca și i-a arătat pe ei moștenitori făgăduinței tale, însuți binecuvintează și pe robii tăi, povățuindu-i pe ei spre toată fapta bună. Că milostiv și iubitor de oameni dumnezeiești și ție mărire ți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se lăbădește roaba lui Dumnezeu, Georgiana Misirca, cu robul lui Dumnezeu ale Emilian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se lăbădește roaba lui Dumnezeu, Georgiana Misirca, cu robul lui Dumnezeu ale Emilian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește roaba lui Dumnezeu, Georgiana Misirca, cu robul lui Dumnezeu ale Emilian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Odkrył
Danilo je kršten prokladio svetilo Josika Mariju, je istina javljena krste vladaka naši nesni, krste mu kazao miloslavnom sinu je reče, dajte mu krste na njegovu ruku, a donesi ga u vojnom delu i zakoniti jedino večerimo tebi, koja tebi se Gospodi pomaže moji krstivremenu vodu, kojom istinom rekom krče meče nebesa i zemlja, postavljeni tebi desni se tužili na kvi, biće blagosloveni svojim silom režom i tvojom otkriće na ruku i kada gospodaru, blagoslovi oproštenovanje u većim blagoslovovanju, Gospodi neka izdri njima, u sve dani njihovog života, jer ti blagosilješ i uzbeđuješ i tebi slavu svakim određima i čovečem sada i uvek, i uvek svoje vekova. Hvati se ovako, Bog te vidi tebe. Bani se u ruku. Drepta. Stari žurnar, no? Da. Pa da. Da, što se hvati. Благословено царство Отца и Сина и Святого Духа, sada i u veki vekova vekova. U miru Gospodu se pomolimo. Za večni mir i spasenje duše naših Gospodu se pomolimo. Sveti hram i dane koji ulaze u njega sa verom, pobožom i strahom Božem, Gospodu se pomolimo. Za prosvećenog arhijereja našeg Lukijana i za svu Hristu braću našu. Za služitelje Božje, Alene, Milijana i Državnu, koji se sada sjedinjuju u braću zajednicu, i za njihovo spasenje pomolimo se Gospodu. Da ovaj brak bude blagosloven kao ono u Kani Galilejskoj, pomolimo se Gospodu. Da im podari čednost i porod na njihovo dobro, pomolimo se Gospodu. Da im se podari uživanju dobroj deci i bespokoran život, pomolimo se Gospodu. Da se oni izbavlju od svake nevolje, gnjeva, opasnosti i nužde, Gospodu se pomolimo. Zaštiti i spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaćom Tvojom. Svetu, prečistu, prevagoslovenu, slavnu, vladicu našu, Bogorodicu i Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebi, jedni drugi.
ruke i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Jer tebi toliko je svaka slava, čast i poklonjenja Otcu i Sinu i Svetom i Duhu sada i u vek i u vekove vekova. Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel prea curat și ziditor de toată făptura, care iubirea ta de oameni ai trecut cu asta strămoșului Adam în femeie și ai binecuvântat pe ei și ai zis, crește-ți și vă înmulțiți și stăpâniți pământul. Și pe amândoi ai arătat într prin însoțire, căci pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa, se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup și pe care Dumnezeu i-a unit omul să nu-i despartă. Cel ce-ai binecuvântat pe robul tău Avram și ai deschis pântecele sale și l-ai făcut data al multor neamuri, cel ce-ai dăruit lui Isaac Rebeca și ai binecuvântat nașterea ei, care ai însoțit pe Iacov cu Rahela și din tine ai arătat 12 patriarhi, cel ce ai însoțit pe Iosif cu Asineta și le-ai dăruit lor prunci pe Efraim și pe Manase, care ai primit pe Zaharia și pe Elisabeta și le-ai dat lor prunci pe înainte Mântuitorul, cel ce din rădăcina lui Efraim după tu ai crescut pe pururea Fecioara și pe Iafie din Tubac și te-ai născut spre mântuirea neamului omenesc, care pentru necreitul tău dar și multă bunătate ai venit în Cana Galilei și nunta care era acolo ai binecuvântat-o ca să arăți că din voia ta se face însoțirea cea după lege și nașterea de prunci din această însoțire. Însuși, Stăpâne Preasfinte, primește rugăciunea noastră a robilor tăi și precum acolo și aici fiind de față cu ajutorul tău cel nevăzut, binecuvintează nunta aceasta și dă robilor tăi Ale Luminian și Georgiana Misivca, viață pașnică, lungime de zile, înțelepciune, dragoste unia către altul, într-o legătură a păcii, dar de prunci, seminție cu viață îndelungată, cu luna cea nevește și teamăririi învrednicește aș vedea pe fiilor lor, păzește viața lor fără bântuială și le dă lor din roa celui de sus și din belșugul pământului. Umple casele lor de grâu de vin, de unde lemn și de toată bunătatea ca să dea și celor lipsiți și le împlinește lor și celor ce sunt împreună cu ei toate cererile cele pentru mântuire. Că Dumnezeu milostiv și îndurător și de oameni iubitori ești și ție mărire ți înălțăm împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață, fără Bunului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnul să pomorim. Помоsim, Господи Боже наш, Ти си свой начин, реши таин свини, чисти врат, разапреле си поставяш законен, Ти си чувание, проправливост и добро правда животом, Господи, Ти че в почетку створил човека и поставил си ga да влада над svim što si stvorio. Rekao si nije dobro da čovek bude sam na zemlji, da stvorimo pomoćnicu prema njemu. Tada si uzeo jedno od njegovih rebara i stvorio ženu kada je Adam nju video, reče, ovo je sada kost od mojih kostiju i telo od mog tela. Ona će zaviti žena, jer je uzeta od svog muža. Radi toga ostavit će čovek svog oca i svoju majku, zadružit će se svojom ženom, te će njih dvoje biti jedno telo i oni koje je Bog učinio supražnicima čovek da ne rastavlja. Ti sada, Gospodaru Bože naš, koji vlada pošli svojim nebesku blagodat i na ove služitelje Tvoje Alena i Georgijanom i učini da ova služiteljka Tvojom svemu bude poslušna mužu, a ovaj služitelj Tvoj da bude i glava ženi, da bi poživili onako kako Ti želi, blagoslovi Gospode Bože naš, kao što si blagoslovio Avrama i Saru, blagoslovi Gospode Bože naš, kao što si blagoslovio Isaka i Rebeku, blagoslovi Gospode Bože naš, kao što si blagoslovio Jakova i sve patrijarhe, blagoslovi Gospode Bože naš, kao što si blagoslovio Josifa i Asinetu, blagoslovi Gospode Bože naš, kao što si blagoslovio Mojseja i Seforu, blagoslovi Gospode Bože naš, kao što si blagoslovio Jočinijanu, blagoslovi Gospode Bože naš, kao što si blagoslovio Zahariju i Elisavetu, sačuvaj Gospode Bože naš, kao što si sačuvao novu vladu, sačuvaj Gospode Bože naš, kao što si sačuvao i onu utrbi morske, Nemani,
Sačuvaj, Gospode Bože naš, kao što si ogan sačuvao, svetac i mladića poslavšim rodu sa neba, neka dođe na njih ona radost koju imala blažena carica Elena, kada je naša častnika, seti se njih, Gospode, Bože naš, kao što si setio Enoka i Simu i Iliju, seti se njih, Gospode Bože naš, kao što si 40 torice svojih svetih mučenika poslavši im vesti sa neba. Seti se, Gospode Bože naš, na roditelje koji su i odgojili, jer molitve roditelja učvršćuju temelje domova. Seti se, Gospode Bože naš, užitelj svojih kumova, koji se sastašte na ovu radu. Seti se, Gospode Bože naš, i na svog služitelja Alena i Milijana Đurđanu. Blagoslovi i daj im porod valjanu decu, da budu složni dušom i telom. Uzvisi kao kedri na Livanu, kao bojnu lozu darim, žitno seme da budu u svemu zadovoljni, a da obiluju svakom dobrom delu. Neka ti ugodi zasilio kao svetila na nebu, u tebi, Gospodu našem, koji dolikuje svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetom Duhu, sada i uvek, i u vekove vekova. Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel Sfânt, care din țărână ai făcut pe om și din coasta lui ai făcut femeie și ai însoțit-o lui spre ajutor, pentru că așa că cu slavei tale să nu fie omul singur pe pământ, însuși și acum, Stăpâne, întinde mâna ta din Sfântul tău locaș și unește pe robul tău, Aurelian, cu roaba ta, Georgiana Misirca, pentru că de către tine se însoțește bărbatul cu femeia. Unește-i pe ei într-un gând, încurunează într-un trup, dăruiește-le roadă pântecelui, dobândire de prunci buni. Că a ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și mărirea, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Svetoga Duha. Ventava se Sin Božji Alen, sa rabom Božjom Đorđijanom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Ventava se Sin Božji Alen, sa rabom Božjom Đorđijanom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Se cunună roaba lui Dumnezeu, Georgiana Misirca, cu robul lui Dumnezeu Alen Emilian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu, Georgiana Misirca, cu robul lui Dumnezeu Alen Emilian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu, Georgiana Misirca, cu robul lui Dumnezeu, Alen Emilian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Spune că s-au Gospode Bože naš, milo mi častu venčaj. Doamne, Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste încurunea să-i pe dânsii. Gospode Bože naš, milo mi častu venčaj. Cu înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor!
Cana Galilei, iar mama lui Iisus era acolo și a fost chemat la nuntă și Iisus cu ucenicii săi. Și sfârșindu-se vinul, a zis mama lui Iisus către el, nu mai au vin. Iar Iisus i-a răspuns, ce ne privește pe mine și pe tine, femeie, încă n-a venit ceasul meu. Mama sa a zis celor care slujeau, faceți orice vă va spune. Și erau acolo 6 vase de piatră, puse pentru curățirea iudeilor care nu au câte 2 sau 3 vetre. Iisus le-a poruncit, umpleți vasele cu apă și le-a umplut până sus. Apoi le-a zis, scoateți acum și aduceți nașul, iar ei i-au dus. Și când nașul a gustat apa care se făcuse vin și nu știa de unde este, ci numai slujitorii care scoseseră apa știau, a chemat nașul pe mire și a zis, orice om pune întâi vinul cel bun și când se amețesc, pune pe cel mai slab, dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat mărirea sa și au crezut în el ucenicii săi. Frăților, să se duceți pe omul Господи, să te vezi Lord, Tatăl și Molia Tăi, și pomilui. Помилуй, Боже, по великой милости Твоей, молимо Ты, се услыши, помилуй. Се молимо за милост, живот, мир, здраве, спасение, служителя Божия Алена и Джорджиану и сви окупили на ovu svetu tajnu, koju očekuju od Tebe bogatu milost. Jer si milostiv Bog koji voli čoveka i Tebi slavu nosimo Otcu i Sinu i Svetom Duhu sada i u večne vekove vekova. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, care cu purtarea Ta de grijă cea de mântuire ai binevoit în Cana Galilei, arătându-te cinstită prin venirea Ta, însuși acum și pe robii Tăi aceștia, ale Emilia și Georgiana Misica, pe care ai binevoit ai însoți unul cu altul, păzește în pace și bună înțelegere, arată nunta lor cinstită, ferește patul lor mentinat, binevoiește să-și petreacă viața lor fără priană și învrednicește să ajungă bătrâneți fericite cu inimă curată împlinind poruncile Tale. Căci Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care miluiești și mântuiești și Ție mărire ți înălțăm întrănăștere fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului de viață, Văgătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Господи, спаси, помилуй, сакрый нас Боже, благодатью Твоя. Да целый дан будет совершен, свет мира и без греха, молим от Господа. Ангела мирноверного, наставника чувара, душителя наших, помолимо се Господу. Твоє добро і твориться душами нашим, мир свету, молимо Господа. Добро за время живота свого совершимо миру и покаянию, помолимо се от Господа. Открой живота нашего христианки без Бога, без работы мира и добра творда, на страшном Христовом суду молимо. Измолим единство веры и заедничества
Dušu Svetoga da sami sebi jedni drugi i sam život svoj Hristu Bogu predajmo. Udostoji nas, Vladiko, da smemo i bez osude prezivamo Tebe, nebesnog Boga Oca, i da govorimo: Oče naš koji se na nebesima, nek se sveti ime Tvoje, neka dođe carstvo Tvoje, neka bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, nego nas izbavi od zla. Cata este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Mire Simon, slave svoj Gospodu priklonimo. Bože, Ti si sve stvorio svojom moću, učvrstio vaseljenju, ukrasio venac, svega Ti si stvorio, blagoslovi svojim duhovnim blagoslovom ovo zajedničku čašu koju daješ ovima koji stupiš u bračnu zajednicu. Jer je blagosloveno ime Tvoje, proslavljeno carstvo Tvoje, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Blagoslovi ove služitelje svoje, koji Tvojim promislom stupiš u bračnu zajednicu,
Blagoslovi njihov korak, život i ispuni svaki dobri, primi njihove vence u carstvu svome, čuvajući čiste i neporočne, bezpokorne u sve vekove vekova. Pace tuturor, capetele voastre Domnului să le plecați. Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, Treimea cea întru totul sfântă și de o ființă și începătoare de viață, o Dumnezeire și o împărăție să vă binecuvinteze pe voi, să vă dea o viață îndelungată, naștere de plângi buni, spor în viață și în credință, să vă umple pe voi de toate bunătățile cele pământești și să vă învrednicească și de desfătarea bunătăților celor făgăduite, pentru rugăciunile preasfinte născătoare Dumnezeu și ale tuturor Sfinților. Slava Hriste, Božena naša, slava Semlje. Hristos, istini Bog naš, koji je svojim boravkom u Kani pokazao da je brak častan, zastupniči molitvama svoje prečiste matere, sveti slavni se klani apostola, sveti Bogom krunitelj careva Konstantina i Jelene, koji su ravni apostolima svetog velikog mučenika Prokopija i svi sveti da se smiluje na nas i spasi, kao vladiš, kao onaj koji voli čoveka, sada i uvek i u vekove vekova. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, časni oče, poštovani mladenci, poštovani kumovi, draga braćo i sestre. Alen i Đorđijana danas su stupili u brak koji, kao što kaže Bog, šta je sjedinio, čovjek ne može da rastavi. Alen i Đorđijana ne samo danas se radujete vi i vaši kumovi i vaši roditelji i svi okupljeni na ovu veliku tajnu venčanja, nego i Otac Nebeski, On se raduje danas kada vidi njegovu decu da stupaju u brak koji sam je kazao prvim roditeljima našim, Adam i Eve, idite i razmnožite se i napunite zemlju. Dakle, Otac Nebeski preko mene kao sveštenik i Otac iz Djevice vam dali taj blagoslov da se razmnožite i da budete poslušni, kao što i Hristos kaže da žena treba bude poslušna svom mužu, jer muž je glava ženi, kao što je Hristos glava ove crkve. Dakle, danas Otac Nebeski, kao što i kažu u današnjem svetom evanđelju, da je Hristos je bio na svadbi, nije bio na drugo mesto, bio je na svadbu u Kani Galilejskoj, zajedno sa gostima, i kada dođe njegova mati Presveta Bogorodica i kaže mu, sine, nemaju više vina, šta je to do tebi? Još nije došao moj čas. I oni kelneri što su služili, Gospodin zapoveda, napunite ta vedra sa vodom. I oni napuniše kako je Gospod kazao i pretvorio je u vino. I kada je odno svom kumu, kaže, prvom dobro vine se donese, a kad se opiju, kaže, lošije, a ti si sačuvao do kraj svadbe. Zato je Spasitelj ustanovio ovu tajnu
braka u Kani Galilejskoj i pokazao je na dobar put da čovjek zajedno sa svojom suprugom, kao ti Aleno danas, ulaziš u jedan krug koji nema izlazak. Trebate imati ljubavi jedni prema drugome, kao što ste i do sad imali, i želim vam sreće, zdravlje i napredak u vašem domu. Bog da vas blagosilja, vas, a posebno da blagosilja Đorđijanu, puno djece. Se spune limba română, nu e? Păi, da. Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, Preacucernice Părinte Paroh, dragi mici, dragi nași, stăruică, dragi invitați, iubiți credincioși și credincioase. Ne bucurăm să fim astăzi împreună aici, în biserica dumneavoastră parohială, pentru a uni în fața lui Dumnezeu pe acești frumoși tineri, a căroria că dragoste i-a adus în fața Sfântului Altar. Cu siguranță că dacă veți păstra și de acum înainte aceeași dragoste în viața voastră, care v-a adus astăzi în fața lui Dumnezeu, orice încercare veți avea, de orice încercare veți avea parte în viața voastră, veți reuși să o treceți împreună, pentru că în viețile fiecăruia dintre noi apar și greutăți și încercări. Însă cu ajutorul lui Dumnezeu și cu rugăciune, dar și cu dragoste, cu siguranță atunci când veți reuși să faceți față acestor încercări și să mergeți împreună pe drumul vostru pe care, iată, l-ați ales. Ne bucurăm că ați venit în fața lui Dumnezeu și ați primit binecuvântarea sa, pentru că de acum înainte, în fața lui Dumnezeu sunteți o singură pereche, după cum ne spune Sfânta Scriptură și Apostolul Pavel, că de aceea va lăsa bărbatul său, mama sa și pe tatăl său, și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup. Și ceea ce Dumnezeu a unit, omul să nu desfacă. Vă urăm și noi să fiți fericiți în viața voastră, să aveți parte de copii minunați, pentru că l-am rugat pe Dumnezeu și acest lucru să vă dăruiască copii binecuvântați și frumoși. Să nu uitați pe părinții voștri, cei care v-au crescut și au încercat să ofere educație cât mai bună. Să nu uitați de nașii voștri care, iată, astăzi v-au fost alături și au mărturisit și ei în fața lui Dumnezeu legătura și jurământul vostru. Să nu uitați pe toți cei care v-au fost alături în această minunată zi. Dumnezeu să vă ajute pe calea pe care o aveți de parcurs împreună și oriunde vă vor purta pașii vieții voastre, să nu uitați satele din care ați plecat, tu de aici de la Câmpia, tu de la Sighevița, cu drag să veniți în satele voastre, să fiți mândri că sunteți fie români, fie sârbi, să vă bucurați de tot ceea ce Dumnezeu vă va oferi în continuare împreună. La mulți ani, sănătate și numai bine, copii frumoși și mulți. La mulți ani!
Haide, Darko! Darko, kolo!
Tylko to. Tylko jest proszę. Zdravlje sretni. Aj, na nož. Da se slažete, ste čuli? Da. Mamo, čekaj, skup! Așa. Și pe cap. Înainte. Așa. Tot. Dai toată. Opa! Ajde, kako ljubi. Come ridico tutto? Bravo.